Bagă mingea înapoi. Ia-o, ia-o, gol, ok. Du-te, du-te! Joacă! Hei! Merge! Nu! Dă-i-o lui Mariu! 2 puncte, ce număr are copilul? 6, nu? Ia-o, ia-o! Atacă! Ce? Merge! Ia-ți omul! Schimbă omul cu Denis! Denis! La 12! Ce? Robert! Uite-te la pas! Ce braț! Ce sus! Cu fete! Hai, Tomulescu! Dați cu neadă! Hai, nu-i nimic, atent! Hai înapoi, hai înapoi! Andrei, pleacă! La om, la om! Lângă om! E un capac care e problema! Lângă om! Cât ține? Dă-i-o! 5 secunde! Stai! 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 Așezăm, așezăm! Hai, hai, stai acolo, e bine! Time-out! Care sfertul ăsta, da? Încă o dată! Încă o dată! Alex! Demarcă-te! Șut! Dă-i-o! Bravo, mă! Dă pas! Bine! Bravo, Andrei! Ești! Hai, Cristi! Hai! Băi, George! Băi, Andrei, ce-am spus? Băi, Robert! Băi, da! Ia-ți omul! Ce facem? Ce facem? Hai, repunerea! Ce-i? Elementul surprins. Ce-i? Robert! Bravo! Treci jumatea! Treci! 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 Așa, altul! Andrei! Stai numai lângă ăla! Băi, dacă ți-a luat omul, du-te la omul lui! Păi ce faci? Mario, sări! Andrei! Jos, Cristi, jos! Stai lipit de el, atât! Stai în spate! Bravo! Încă o dată tot așa! Robert, închide sus! Închide sus! Ia-ți omul! Hai, Dubula! Spate! Mario! Ajută! Cu ajută! Ia-ți omul! Bravo! Bravo! Ești! Bubu! Ajută-l, Andrei! Ești! Ia-o! Trage! Bine, mă, Cristi, bravo! Fă-l, fă-l! Mergem mereu și ne vedem. Ajută! Andrei, vino încoace. Vino mai repede. Vino.
Ia-ți omul odată. Hai, George, ușor! Dă un pic mai înainte, hai un. Așa. Hai, ușor! Băi, bubule! Trei jumate. Ia-ți omul! Bravo, Cristi! Ăsta care e Mario, brațul în față să uite. Aleargă, aleargă! Vezi, vezi! Opa, teren, teren! Linie! George! George, coboară, acum! Dă eu! Joacă! Tușă! Intră! Ajută, Alex! Avem! Hai la om! Hai la om! George, mai repede pe lângă el, întoarce. Fața, fața! Băi, băiete! Băi, băiete! Dar nu trebuie să-i rupească, mă! Larg, Asta nu e larg! un... Trei oameni pe el! Ia-o-ți, Mario! Haide, haide, brațele, brațele! Brațele! Bravo! Bravo! Ești! Ești! George! Andrei, nu mai recui tu! Lăsa pe Mario! George! Nu mai recui tu! George! Ia-ți omul! Andrei, nu aduci mingea! Să nu o primească peste tine! Brață sus, George! Ieși, Andrei! Bine mai bine! Hai, băi! Hai la om! Fața! George, ajută! Bravo! Bravo! Dă-o! Alergă! Nu lăsa! Dacă-le tușe! Băi, ești tu la minge odată că te bat! Cerut! Cerut aici! Așa! Hai, repune de aici! Hai, în fața lui! În fața lui! Dai mai în față, da? Acolo, dă-o! Ajut! Și te faci, și joacă! Ajută! Paul! Andrei! Sări! Andrei! 20 de secunde! Bravo! Bravo! Alex! 5! Bravo! Sfertul 2, scor 16 la 7. Haide, haide, haide! Bravo, Victor! Sări! Ia, Ioane! Alergi cu el! Fața! Față! Joacă! Nicolete! Sus! Stâng, sus! În link, Andrei! Aruncă liberele, vezi să... Ionuț! Vine pe fii atent în spate, Cristi cu Dani. Stai în spate, stai în spate. Lasă mâna mai moale. Închide aruncatorul, Ionuț! Stai pe centru, chiar dacă Bogdan, Victor, închide, Bogdan! Închide! Bravo!
pe el. Nu avea cum să o dea de acolo. Pe aici, Gabi, sus. Sus, Gabi, sus. Stai lângă om. Ioane, sus! Sus, acolo, la echilibru. Dai-o pe el și joacă. Bravo. Edi, schimbă în apărare cu Cristi. Nu-i nimic, nu-i nimic, nu-i nimic! Bravo, Ionuț, bravo! Sări! Brațele! Ia-ți omul! Bravo! Bine, Bughi! Ia-o, ia-o! Bravo, Alex! Ioane, Pe 13. cât să țipăm să ții om? 7. Cât să țipăm la tine? Hai, stai lângă om! Stai lângă omul tău! Așa, Victor! Așa, Victor! Așa, Victor! Așa, Victor! Andrei, de ce ai Paul! Lasă-i mici! Bravo! De brațe! Ia-ți omul! Să nu primească! Să nu primească! Brațul în fața lui! Marcă-te! Bravo! Disparte! Ia, Gubi! Ia-o, Bughi! Opa, fault în atac ăla! N-am vrut să-i dea cu una. Da, dai fault în atac! Hai, Andrei! Lasă! Păi nu, dai fault în atac, nu că nu vrea. Aia se întâmplă. Ia-ți omul, Edi! Pleacă de acolo, Ionuț! Edi! Paul! Și coși! Bravo! Calm! Hai, Bughi! Bravo, Alex, acolo! Bravo, Alex, bravo! Bravo! Este! Hai, Bogdan! Hai la recuperare! Hai, Ionuț! Hai că poți! Hai! Sărim! Bravo! Pui, mă! Andrei, ia-ți omul! Bine, pasă, mă, excelent! Pui! Ia-ți omul! Bravo, Gabi! Bravo! Bravo, Gabi! Afară! Încă o dată! Hai, Victor, tu! Coboară tu, Joacă pe lângă el! Bine, bine, bine aici! Ia-ți omul! Ține omul! Ține omul, Gabi, omul tău! Nu-l pierde! Mâna pe el! 3 minute, 3 minute! Tușa, Bogdan! Hai, băi, Gabi! Du-te, Gabi! Băi, Ionuț! Băi, Ionuț! Ia-o, ia-o! Ionuț! Sunt afară! Cu ea! Ioane, Linie fața lui! calm, linie calm. Fața lui! Nu-i nimic, colț! Ia-ți omul! Ajută! Bogdane! Ajută un pic! Mai în spate! Ține omul, ține omul! Fault în atac, domnule! Încă o dată! Am vrut să treacă pe el. Bogdan! Ține-i tu pe 11! Pe cine ține-i? Ia-ți omul! Edi! Aoleu! Paul! Bătule! Ești la mine! Bravo, Bughi! Iau! Liniștit! Liniștit! Cu pase! Cu pase! Ce? Ce? Sus! Joacă! În viteză!
Ia-i mingea, ia-i mingea! Stai pe loc! Hai înapoi! Du-te! Du-te! Să-l-minge! Ieși afară cu ea! Ieși afară! Ia-ți omul! Le-a căzat! Îmbrăsare 3 minute! Afară! Du-te, Ionut! Ușor! Ia-i-o, intră el! Victor! Andrei! Victor, vină încoace! Băiatul! Mergi la recuperare! Nu te uita la ei cum s-ar prinde Dani cel mai mic de pe teren! De ce? Dă-i jos! Dacă eu spun ce să faci, fă așa, dacă nu, ieși afară. Hai cu ideile tale. N-a dat. 10 dată. Ia-ți omul! Edi! Bine, mă, Gabi, mă, nu-i nimic. Hai, Dani, trage, pas! Cristi, că lângă tine! Ia-ți omul! Ia-ți omul! Edi! Bogdane! Dai mai jos, Ionut! Dai mai jos! 2 minute! Bravo! Bravo! 12, da, 12. Nu, e 11, pardon. Du-te, până coși! 12 are fi. Ia-ți omul! Coboară, Edi! Treci la apărare! 1 jumate! Andrei! 1 minut jumate! De picioare, nu te ciți, alergă după el! Ieși! Ieși! Băi, Andrei! Băi, nu vor mă să asculte, mă, nu vor să asculte. Ține omul, ține omul! Omul în spate, Gabi! Ține omul! Vezi că s-a lovit Victor, vezi? Să nu-i fi dat la dinți. Nu i-a dat la nas. Andreas în față! Andreas în față! Lasă-o! La Brăsean să nu ți-și grășorul în școală, e ceva ce n-ai. Haide, Cristi! Hai, Gabi! Jucător mai fără creier decât ăla n-am văzut de mult. Nu trece, pleacă! Și-a făcut 3 personale din nimic. de secunde! Bine, Ioane, hai sus! Bravo! 11 faul. Câte are? A patra? 4? Are 4. Nu gândești deloc! Hai, Ionuț! Mai sunt 10 secunde! 10 secunde. Bine, mă! Nu se mai urmărește! Hai, o dai! Că 9 puncte, nu? Sfertul 3, scor la 22 la 13. Fii atent, facem linie! Coboară, Andrei! Coboară, George! Dă-i-o! Hei! Hei! Aici, pas! Măi, oamenii, măi, oamenii! Sus! Nu mai duci jos! Bine!
Hai la om! Hai la om! Pe lângă el! Pe lângă el! Atât! Atât! Eu nu țineți omul! Robert! Stai! Uite, 8 ce de te mai dă pasă. Hai, Andrei! Andrei, ia-ți omul! Andrei, ia-ți omul! Picior! Hai dat-o, nu cobori! Hai la om! Vede ce stai pe Hai loc? la om! Hai jos, Andrei! Victor! Plecă! Victor, joacă cu el! Joacă cu el! Atât! Hai! Hai, Victor! Gol! Du-te cu spatele, du-te cu spatele! Scoate! Faul! Băi, Andrei, nu te mai grăbi! Băi, băiatule, nu te mai grăbi! Nu boltă în ea! 2 mâini, pas! Joacă! Spatele! Andrei, pleacă de acolo! Leo! Edi! Bravo! Edi! Gol! Atât! Faul! Faul! Robert! Bravo, Bughi! Poziție cu el. Înțelegi? Ei! Hai, gata, gata, gata! Hai, hai să gol! Schimbare! Mare care e ca medică. Am crescut serios. N-are voie medică de tine. George! George! Tu intră în teren! Tu intră în teren și nu stai aici. Hei! Încă o dată tot așa! Descai pe greșeli. Ai auzit?
Bine, Bogdan! Schimbare la prima! Da, da! Nu mai mă, că n-au nimica, mă, lăsați-mă! Schimbare! Alex! George! Coboară, Andrei! Andrei! Coboară! Sus! Bravo! Afară! Afară! Dă-l lui George! Pleacă de acolo! Paul! Bine, Victor, bine! Bravo! Încă o dată tot așa! Bobo! Deschide! Lângă el! Atât! Atât! Ionuț, în spate, omul tău! Uite pe 14, nu te uiți! Ăla n-are om! Înapoi! Andy, stai la omul tău! Băi! Băi, nu te avertisment odată! Băi, lasă-o dracu de șmecherie! Plecă! Gata, bravo! Bravo! Bravo, Victor! Mare! Ce-i asta? Ce-i asta? George! Vino înapoi! Hai! Andrei! Andrei! Atât! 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 Frânzi! Frânzi! Bravo! Bravo! Au dat ai noștri. Cinci acum. Invers. Invers. Invers, invers. Bobo, iei mingea! El a dat primul cu piciorul, uite-te în spin, la fază! E piciorul Bobo, lui! plecă, Andrei! Nu poți să dai! Apără-te! Plecă, Andrei! E scorul până la urmă? 25, 25. Bravo! Bravo! Bine, Victor, bine! Bine, Victor, excelent! Stai! Hai
Un minut! Mai înapoi, Bubu! Mai înapoi, Bubu! Uite la 13, mă! Uite la 13 ce face! Uite la 13! Uite la 13! Iară voie să-l împingă! Ține-l sus! Iau! Ține-l sus! Pentru ai noștri. Dar scoate-l, mă, din teren, mă! Dă-l, mă, afară din teren! Din terenul tău! Bravo, bravo, așa, bravo! Dați omul! 20 de secunde! Ultimul minut! Sparge! Bine, Buchi, bine! 10, 9, 8, 7, 4, 2, 1, gata! Bravo, băieții! Sfertul 4, scor 27-21. Hai, Dinamo! Pleacă, Bogdane! Faul! Uite-l pe Andrei! Andrei, greu! Joacă! Dai la un metru de el, mă deplasezi cu el, orice ceva. Cecilia! Mario! Aoleu, știi și tu basket, mă, mă, că alertat. Mamă, Hai pe ei! 8 are 4. 8 are 4. 4,52. Mamă, de-abia mă simt. 31. Nu mai lași. Nu s-au sazit! cine la recuperare la mine? Dă-le pe amândouă! Andrei, bagă-le la gaură! Dă-l, tată!
Andrei! Calm, fii calm! Fault! Bine, excelent! Condusă, bă! Condusă! Lasă-mă să vin. Andrei! Edi, Ionut! Bă, chiloțel, băi! Vandalizați motocicleta! Bravo! Încă o dată tot așa! Lasă fără! Dă jos! 3 secunde! Noi! 3 secunde, 7 secunde! Nu ți fie 3 secunde. E, cum sunt? La fiecare Băi, stai pe bancă, bă! Băi, stai pe bancă! Băi, stai pe bancă! minut jumate. Bă, prieteni, stai pe bancă! Dați omul! Ești în teren, domne! N-ai voie în teren! Hei! Ești în teren, băi! Hai, Andrei! 1-21, dar se oprește. Când mai e? Schimbare? Ești și jucător? 21. Ei nu mai au! Ei nu mai au! Voi ați cerut să nu stau? Bine! 5 are 5! Se iasă afară! 5-11. Are 5! La 5, haide! În sfârșit l-ați dat afară! Bravo! După 7-8 greșeli! Hai, înapoi! Hai, Andrei! Ia-o! Ia-o! 30 de secunde! Linie! 28 de secunde! George! George! Overtime! Se oprește timp! Se oprește timp! George, că străi! Opa! Da. Imediat vă spun, imediat vă spun. 21 de secunde, timpul se oprește, este sfârșitul 4.
Hai, Coșo! Ia-mi-o coace! Amândouă. 22 are 4. Eu ți-am zis să știi. 16 secunde. Să nu primească! Victor, te duci pe coș! Este egal scor, este egal, nu poți să faci 2 secunde. Arunci direct! Bravo, băieții! Ați meritat victoria! Bravo, băieții! Bravo! Hai, Dinamo! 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 Băi, dar n-am văzut așa ceva. Au meritat-o, bă, băieți, băi! Bravo, bă! Bravo, băieții! Bine, băi, bravo, băi! Bravo! Ați meritat victoria asta! Bravo, bravo! Bravo, băieții! Hai, băieți, fruntea sus, hai! Bravo! Ați meritat-o! Ca finala de la Vegi. Exact. E mai grav, mai rea asta. Mai rea. Legitimațiile, domn profesor. Hai, Dinamo! Stop, ăla, în centru, ne uităm pe filmare să vezi. S-au ciudat ăștia linii aici. Scor final 34-33.